Mulți părinți observă că există dificultăți în comunicare la copiii lor. Este o problemă comună, dar există soluții eficiente pentru ca să ajutăm pe cei mici. 3 pași pentru dezvoltarea vorbirii. 1. Citiți împreună, alegeți cărți interesante și citiți-le cu voce tare. Întrebați copilul despre imagini pentru a stimula conversația. De exemplu, ce crezi că va face în continuare iepurașul? 2. Descrieți activitățile zilnice. De exemplu, atunci când faceți mâncare, descrieți ce faceți. Tăiem morcovii, ei sunt portocalii. 3. Folosiți jocurile interactive. De exemplu, jocurile de rol. Hai să ne jucăm de magazinul. Tu vei fi vânzătorul, iar eu clientul. Încercați aceste 3 tipsuri și veți vedea cum cel mic va deveni din ce în ce mai curajos să comunice. Spuneți-mi în comentarii cum a funcționat pentru voi și nu uitați, dați like și abonare pentru mai multe sfaturi interesante și utile.